semn de caracter este bunul simț. E primul lucru pe care îl înveți de la părinți. Și toate mor nu când vor, dar ceva rămâne viu. Faptele bune se știu, faptele bune se scriu. Și uite așa un caracter rămâne viu. De la tată la fiu, păcatele se prescriu. Trăsături elementare, psihice, morale definesc caracterul unei persoane. Urăsc să aud cum spun la o coloană oameni prosperi ce tot speră să ne adoarmă. Ne dau o travă și unii mai pierd. Unde se găsește aici un caracter? Și atunci sper să cunosc doar voință de fier, să pot să spun mamă am caracter. Există un concept acela de a fi corect. Ăsta e secretul care face un caracter când complet. luminile se sting și toate pierd, ce ține minte sunt piese caracter. Oameni ce înving, nu care cer cu coloană de fier, ce face un caracter. Când luminile se sting și toate pierd, ce ține minte sunt piese caracter. Oameni ce înving, nu care cer cu coloană de fier, ce face un caracter. Că mai dai greș câteodată și intri în groapă și aștepți intervenția divină ca să te scoată. Dar viața asta de fapt se învârte ca o roată și nu trebuie să disperi dacă atingi podeaua trimis de soartă. Generația mea a crescut cu rochii, trebuie la capă să o scoată. Și chiar dacă nu câștigă, măcar o să se bată. De fapt o să se vadă care-i pizdă dintre ei. Poate o să ne vindem toți ușor pe lei, sau poate o să-i mâncăm noi toți pe ei. Că lupul ăsta cu caracter de tigru dacă scapă de iama miei. Că tu-i crești ca să-i tai, eu vreau să-i învăț să schimbe natura și să lupte pentru colțul lor de rai. Schimb realitatea dincolo de schimbări oficiale, îți ofer alte versiuni ale lumii reale. Fii tot timpul pregătit pentru schimbare. Dacă vrei să te bucuri de ea, atunci ai nevoie de răbdare. Toate lucrurile sunt cum am stabilit. Și cu asta, cu norocul, cu schimb. E pe tot. Asta nu mai luam cu un băiat. Putem să mai luăm ceva la mișto, nu? E gata, filmăm. Da, mă, luați acum ceva. Acum, hai mă, nene, toată lumea, luați și să mai... Mai lăsați-ne și nouă. Da. Gata. Hai jos, să vezi ce înseamnă vise sparte în palme date. Am stat în spate, dar cu japca pus pe carte, poate. Tu nu înțelegi la mine, frate, pentru frate, poate. Ăla de sus chiar mă vede pe bune, mă ajută să merg mai departe, că totul se împarte. Rămân educat, obișnuit, mereu integru. Că dacă dormi pe scara rece de bloc, visezi al negru. S-aprinde becul brusc, realizezi că ești doar un știft. Atâta timp cât s-a speriat la orice zgomot de lift. Răbdare, tati, de 10 ani de asta sufăr. Și o să mă vindec peste 15, poate dacă nu mă supăr. Țin viți ascunse în cufăr, n-am de ce să mă tem. Fac ce fac pentru că simt ce simt și ăsta e un semn. Că totul depinde de fapt de mine pentru un final fericit. Vreau să-mi croiesc un drum în viață, nu să-l am pedicit, domesticit. Nu frate, câinele ăsta nu suportă scarda. Crescut în stradă, fac din tigru pradă, deci nu tinde coarda. Singur pe teren, mina joc fără echipă. Cu timp am câștigat iubire și am făcut risipă. Trecutul am în cap, încă l-aud cum țipă. Dar prezentul relativ, viitorul fac într-o clipă. Și de asta continuu să nu dau doi bani pe același tiparele societății. Pentru ce vreau, calc în picioare, tot cu riscul singurătății. Să mă lupt, să mă bat, să mă dau peste cap, iau pulsul realității. Iau un suflet călit în locuri mari, că meciurile securității. Când luminile se sting și toate pierd, ce ține minte sunt piese caracter. Oameni ce îmbling, nu care cer cu coloană de fier, ce face un caracter. Când luminile se sting și toate pierd, ce ține minte sunt piese caracter. Oameni ce îmbling, nu care cer cu coloană de fier, ce face un caracter.